La Musica, de Marguerite Duras. Traducere și adaptare radiofonică de Paul B. Marian. Ma musique, c'est un rire, une présence, une voix, un silence qui dit je t'aime. Ma musique vient de toi. Mi-amintesc totul atât de bine ca și cum s-ar fi întâmplat ieri. Era ultima seară pe care o mai petreceam la Evreux. Petreceam. Asta e un fel de vorbi. Evreux, pe care îl adoram înainte, nu mai îmi spunea nimic. Terminasem de mult masa și intrasem în holul hotelului, căci trebuia să chem la telefon capitala. În hol nu era nimeni. Aș fi putut jura că-i părăsit, dacă nu s-ar fi auzit de afară zgomotele străzii. Am ieșit din hol, m-am dus spre recepție și am întrebat-o pe doamna Lemaire. Doamnă, vă rog. Poftim, domnule? Sunteți sigură că pentru Paris nu e alt tren decât cel de 9 și 16 minute? Sigur, domnule Noley. Din păcate. La anul vom avea o cursă de avion de 3 ori pe săptămână, dar până atunci... Poftim cheia, domnule Noley. Mulțumesc, dar nu urc. Puteți să-mi cereți un număr la Paris? Da, sigur. Litre 8926. Litre 8926. Foarte bine, domnule Noley. Doriți să vă dau legătura în salon? Da, dacă vreți. Da. Mulțumesc. Alo? Alo? Aici Hotel de France Evreux. Vă rog, doresc litre 8926 cu ID. În cât timp? Da, mersi. Mersi. Peste 5 minute, domnule Noley. Bine, doamnă. Am să aștept în salon. Rog. M-am întors deci în salon și am așteptat în picioare lângă birou. Deodată, în liniștea salonului, s-a auzit zgomotul unor pași. M-am întors surprins să văd cine poate fi. Era ea. Dar ea nu m-a văzut. S-a îndreptat spre recepție și peste puțin timp am auzit-o pe doamna Lemaire spunându-i: Aveți o telegramă, doamnă Roche. Ah, da. O așteptam tocmai. Da. Poftim și cheia dumneavoastră, doamnă Roche. Nu, mulțumesc, nu urc. Am venit numai pentru telegrama asta. Să ies iar vreau să fac un tur. Da. E extraordinar cât de mult s-a schimbat această localitate. În spatele gării nu mai recunoști nimic. Da? Și la Boissière? La Boissière, da? Se pare că nu. Nu chiar atât. Trebuie să vă spun că nu ies prea des și nici prea departe. La revedere. La revedere, doamnă Roche. Bună seara. Bună seara. Nu știam că locuiești aici. Da, tot aici. Vreau să spun că dacă ai nevoie de mine... Pentru ce? Pentru mobilele acelea care se află în magazie. Pot să mă ocup eu de expedierea lor. Dacă poți să-ți cruți corvoada acesta. Ce mobile? Da. Nu, mulțumesc. Că nu știu încă ce voi face. Nu știu dacă să le păstrez sau nu. Da. Mai ești la ora asta? Da, vreau să mă plimb puțin. Bună seara. Bună seara. Alo? Alo, litere 8926? Domnule Noley, pentru dumneavoastră. Da, vin acum. Tu ești Michel? Da. Cum merge? Merge. S-a terminat? Da. Când? Azi după amiază. N-a fost penibil?
drept să spun, nu. Ai revăzut-o? Bineînțeles. Atunci? Nimic. Ce vrei să-ți spun? Asta e viața, cum se spune. Așa e întotdeauna într-un divorț. Totdeauna e... Ce? E bine, să spunem, nu-i vesel, nu? Ea s-a schimbat? Da, firește. Da. Mă iubești, Michel? Da, te iubesc. Mâine la 3:27 sunt în gară la Saint-Lazare. Da. Te voi aștepta la ieșirea principală. E mai sigur. Da. Seara, dacă vrei, putem merge la cinema. Dacă vrei, O să-mi povestești cândva totul? nu cred. În sfârșit, cine știe, poate că într-o zi... De ce nu? Iartă-mă, te rog. Nu face nimic. Ce faci astă seară? Nimic. Am stat culcată toată ziua. Unde locuiește ea? Nu știu. Ai luat masa? Nu, mă așteptam să-ți telefonez înainte de a mă duce la masă. Aici e capătul lumii. La ora 9 toți dorm. O să mă iei și pe mine într-o zi acolo? De ce nu? Pe mâine. Pe mâine, Michel. M-am înapoiat în hol, care mi s-a părut și mai pustiu ca înainte. Orologiul bătea ora 10, ca în vechile melodrame. Și tocmai în clipa aceea s-a înapoiat ea. S-a învârtit prin salon, așa cum face cineva care nu știe cum să-și omoare timpul. Și deodată a descoperit televizorul. L-a deschis și s-a așezat în fața lui, privind imaginea care se desfășura pe ecran. Era o emisiune de muzică ușoară. La vie se chante, la vie se pleure, elle est changeante comme les couleurs. La vie s'allume, la vie s'éteint, et sans rancune, rien ne rime à rien. Am stat nemișcat în spatele ei, privind-o câtva timp cu o emoție pe care o încerc până și astăzi, când îmi amintesc doar de ea. Nu știam ce să fac. În cele din urmă m-am apropiat și m-am așezat chiar în spatele ei. Ea m-a simțit și s-a întors brusc cu fața spre mine. Ah, tu ești. De ce nu ne-am vorbit? De ce n-am vorbit? Așa, n-avem nimic altceva de făcut. Nimic nu-i mai terminat decât asta. Din toate câte se pot termina. Chiar dacă am fi morți, crezi că până și moartea? Nu știu. Poate că da. Până și moartea. Îți mulțumesc pentru mobile. M-am gândit. Nu le iau. M-ar încurca prea mult. Dar dacă tu le vrei... Nu, mulțumesc. Nu vreau nimic. Păi, atunci ce facem? Nu știu. Le lăsăm acolo. Bine. Vrei să bei ceva? De ce nu? Mă duc să văd dacă ne pot servi ceva. Iartă-mă, dar cred că toată lumea doarme. Nu-i nimic. E de necrezut cât de mult s-a schimbat orașul. Ai văzut? În partea dinspre la Boisier nu e chiar atât de mult. Da. Ai fost înspre la Boisier? Da, cum să nu? N-am mai revenit niciodată aici de la... Ai fost și tu, nu? De unde știi?
Când am ajuns acolo, mi s-a părut că tăzăresc sus pe coastă. Dar nu eram sigur. Da, am trecut prin fața casei. Spune, mi se pare că a fost vândută unor oameni foarte tineri. Nu știu, sau între timp s-o fi schimbat proprietarul, dar nu cunoșteam pe cele două persoane care stăteau la masă. Da, e o impresie cam ciudată. Sufragerie era tot acolo unde era. Chiar și televizorul era. Nu vorbeau niciun cuvânt. Ciudat. Ei au terminat casa pe care am început-o eu. Îți amintești? Da, amintesc. Cum arată? Bine, se pare că planul a fost respectat. Ar fi trebuit să vin să văd din când în când șantierul, dar n-am făcut-o. Nu e rău însă. Treburile tale merg tot așa de bine? Da, mulțumitor. Am primit de curând 2 comenzi interesante. Tot așa de mult te pasionează munca ta? Tot așa stai ore în șir, zile întregi în fața unei planșete? Da, tot așa. Bravo. Mulțumesc. Mâine, fără îndoială, pleci cu trenul de 9:13. Nu, vine să mă ia. Închipuiește-ți, nici nu știu măcar unde locuiești. Cineva m-a întrebat alaltări despre tine și n-am știut ce să-i spun. Deocamdată, nicăieri, cu adevărat. De 2 ani nu mai știu nimic despre tine. Mie, Valerii, îmi comunică din când în când vești despre tine. O mai vezi? Păi, da. Mi-am schimbat complet părerea despre ea. Da. Mă întrebam, ai să vii singură? Și îmi spuneam că vei fi însoțită. Nu, vezi doar. Și tu ai venit singur. Da, socoteam că nu merită o steneală. Da, chiar așa e. Îți amintești când te-ai întors de la Paris? Te așteptam pe peronul gării. Iată, mă simt nevoia să mă mișc puțin. Da, înțeleg. Te-ai remăritat? Ce s-a întâmplat cu peronul gării? Mă recăsătoresc în august. Peste 3 luni. Păi da, după trecerea termenului legal. E idiot acest termen. Ce să facem? Da. După aceea vom pleca în nord. Vreau să fiu liniștită. Știi, puțin cam târziu, îmi dau bine seama. E târziu ca să fiu liniștită, dar trebuie să mă grăbesc ca să recâștig timpul pierdut. Da. Acum crezi că uneori timpul nu mai poate fi pierdut? E un fel de vorbire. Dar nu m-am gândit niciodată la asta, să știi, niciodată nu m-am gândit. Tu ce ai de gând să faci? Aproape același lucru ca și tine. Vreau să muncesc, să mă afirm în profesia mea. Doar asta a făcut să ne certăm de atâtea ori. Erai geloasă pe meserie, pe profesia mea. Ți se părea că o iubesc mai mult decât pe tine. Te recăsătorești? Nu știu încă. Nu te-ai schimbat deloc. Îmbătrânit. Știu bine. Nu vorbeam de... La față, da. Te-ai schimbat puțin. Cum? Deoseb privirea. Cred eu, ai o privire foarte blândă. Și apoi cum te vede cineva, știi aproximativ ce vrei să spui. Trebuie să fie foarte plicticos să știi dinainte. Spre sfârșit, în ultimele luni, da, era foarte plicticos. Uite, s-a făcut 11. Da, extraordinar că putem vorbi așa. Ți-aduce aminte de ultimele luni? Familia ta nu contenea să-mi reproșeze că te-ai căsătorit cu un om aproape sărac. De asta doream să izbutesc în meseria mea, să le arăt ce pot. Lor care prețuiau numai banii. Infernul. Infernul, da. Și că așa ceva nu trebuie să se întâmple decât o singură dată în viață. Nu crezi? Ce?
Un asemenea infern. Cred. Sau atunci, în cazul acestei experiențe, acest lucru îngrozitor nu slujește la nimic. Cred că te înșeli. Dacă se mai întâmplă vreodată așa ceva, să știi că m-am gândit deseori la asta, este pentru că tu n-ai găsit un alt mod de a... Să scapi de oboseală, de pildă, sau de silă, sau de indiferență. Așa, cred că da. Tu, nu crezi? Poate. Cât timp am rămas noi în hotelul acela? Înainte de a ne instala în casă. Nu mai știu. Nu mai știu cât timp au durat lucrările. 3 luni? Sau 6 luni? 3 luni, mi se pare. Nu ți se pare puțin straniu că ți amintești atât de greu? Unele momente par mai bine luminate decât altele, dar cred că și ce se află în dărât acestor momente face de asemenea parte din memorie. Nu se știe niciodată. Și există momente care sunt în plină lumină. Da, infernul, de pildă. Da, da. Dar mai sunt și altele, de pildă. Cele din tunel, unele împăcări, nu-i așa? Da, da, da. Atunci când reușeai să înțelegi că nu puteam. Nu suportam să stau atât de mult singură. Și atunci plecam, mai ales seara. Mă duceam de cele mai multe ori la film. Ca și cum tu nu existai pentru mine. Da. Uite, dacă fiecare poveste își are legea ei, și eu asta o cred. Dacă fiecare pereche are felul ei profund, asta e ceva în care cred. Noi n-ar fi trebuit să intrăm în casa aceea, să ne instalăm, ci mai degrabă să rămânem aici, în acest hotel. Să trăiești așa la hotel, Da. să mergi de la un hotel la altul, ca niște oameni care se ascund, ca niște... Da, poate. De ce? Nu crezi? Cred. Dar nu aveam niciun motiv să nu procedăm ca toată lumea. Eram tineri căsătoriți, împotriva tuturor, a lumii, a societății, a familiei tale mai ales. Îți amintești? Îți reproșa că n-ai făcut o partidă. Adevărat, dar mie nu mi-a păsat. La început eram ca toată lumea. Nu era niciun motiv în aparență să nu facem cum se face de obicei. Așadar, în această privință am ajuns la același punct al drumului. Mă întreb? Eu? Poate. Da, cred, într-adevăr, că am ajuns la același punct ca și alții. Uneori se produce divorțul, dar asta trebuie să fie o diferență neglijabilă. Deci, poate. asta s-ar fi întâmplat, deci tot atât de bine și mai târziu. Eram foarte tineri. Acum, nu mai vrem atâtea necazuri. Nu mai vrem atâtea griji. Noi... Avem altceva de făcut. Firește? Ce? Nimic. Dar fără îndoială ceva deosebit. Nu ocoleam niciun obstacol, nimic pentru un da, pentru un nu. Plăteam cu nopți de insomnie, cu scene, drame. Și mai e ceva. Ce? Nimic, am vrut să spun că... Na, am vrut... ai vrut... Da? Da. Să mor. Da. Când? Când ai cerut divorțul. Da, nu era serios, de vreme ce, uite, sunt aici. Nu știam. Păi, nici nu aveai cum să știi. E o situație consumată. Sigur este. Eu am cerut să nu ți se spună nimic. Îngrozitor. Nu-i nimic, astea sunt idioții pe care le face toată lumea. Nu știu ce nevoie am avut. Nu. Vorbesc despre asta. Nu, iartă-mă. Știi că Valerii mi-a vorbit despre ea. Este o femeie foarte tânără, nu-i așa? Da. Da. Pe el nu-l cunoști? Păi nu, că nu l-ai întâlnit niciodată. Și? Și tu... Eu... Da. Știi că e bine. E bine că e așa. Hai să mergem la culcare.
Ei abia așteaptă să stingă. Să aștepte. Dar nu servește la nimic să vorbim. Hai să mergem la culcare. Anemarie, e ultima oară în viața noastră, așa că... Era un bărbat cu totul altfel decât tine. Adică înainte de toate era altul. De o parte erai tu, singur. Și de cealaltă toți bărbații. Toți. Pe care nu-i voi cunoaște niciodată. Tu mă înțelegi. Înțelegi perfect, nu? Eram sigură. Uite, cred că în clipa aceea eram chit. Da, e adevărat, eram chit. E ciudat să auzi adevărul după 2 ani. Nu, este interesant. Nu știu niciodată ce s-a întâmplat când te-ai dus la Paris. Povestea pe care mi-ai spus atunci era, presupun, falsă. Da, pentru că tu n-ai fi suportat adevărul. Acum, cu trecerea anilor, tu gândești altfel. Da, atunci nu le-ai fi suportat. Da, nu suportam nimic. Aproape nimic. No. Dar cum s-a întâmplat? Să mai vorbim despre asta. Tocmai. Nu, acum de ce să ne lipsim de adevăr? L-am întâlnit pe platforma unui autobuz. Așa. După aceea m-a așteptat mereu. Odată, de 2 ori. A 3-a oară m-a speriat. Era târziu. Pe la 1 noaptea. Asta e tot. Pentru el ți-ai prelungit șederea la Paris? Da. Ai vrut să se întâmple așa sau s-a întâmplat fără voia ta? Nu. Am vrut. Eram disperat. Simțeam că tu te-ai îndepărtat de mine și că te pierd. Și am făcut asta spre a regăsi primele momente. Prima oară. Asta e tot. Să știi că și tu ai procedat la fel. Ai vrut să regăsești acele momente pe care nimic nu le poate înlocui. Da, știi că gustul care îl capeți pentru aventuri de acest fel îți vine de la cineva? Prefer ca tu să o fi vrut, restul mi-e egal. Ai regăsit acele prime momente? Da, le regăsești întotdeauna. Chiar și mai rău încă. Adică chiar un ceas mine știi ca și mine. Știi foarte bine. Eu de aceea n-am mai vrut să revin, nu pentru altceva. Într-o după-amiază, câteva luni înainte acelei călătorii, te-am văzut, tu nu știi, te-am văzut trecând chiar pe strada asta din fața hotelului și te-am urmărit. Era după-amiază. Plecasem de la birou ca să mă duc la șantier. Te-am văzut intrând într-un cinema. Da. Da, te-am urmărit. Am intrat în cinema, se juca un western pe care îl mai văzusești cu mine. Erai singură. Ședeai în primele rânduri. Nu te-ai întâlnit cu nimeni. Seara nu mi-ai pomenit nimic despre asta, iar eu nu te-am întrebat nimic. Era primăvară, acum 3 ani. Erai încă de pe atunci tristă câteodată. A doua zi după dejun te-am întrebat dacă trebuie să ieși. Mi-ai spus că nu și ai ieșit. Te-am urmărit iarăși. Te-ai dus la curse. Și de data asta erai singură. N-am bănuit niciodată așa ceva. Am început să sufăr. Da, e adevărat, eu făceam lucruri dintre astea. Și? Continui? Da. Și? Fără să spui nimic? Da. Am pus să te urmărească în toate zilele, timp de 1 săptămână. Și n-ai descoperit pe nimeni. Pe nimeni, într-adevăr. Ceea ce n-a împiedicat să se întâmple ce s-a întâmplat. Îngrozitor. Eram gelos pe tine de această reticență ta. Odată te-am urmărit cu automobilul, erai tot singură. Erai superbă. Mergeai repede. Te-ai oprit lângă o pădure, ai intrat în pădure. Nu te-am mai văzut. Am șovăit, era cât pe aici să vin după tine și apoi am plecat. E una din acele amintiri care rămân în plină lumină despre care am vorbit adineauri. Nu e nimic.
Eu îmi petrec timp în felul acesta. Că am uitat de plimbarea aceea. Da. Da, tu ar fi trebuit să vii după mine. Să mă însoțești. Mi-era teamă să nu te stingheresc. Mă gândeam că prefer să fii singură. Păi da, nu, da, preferam. Nu te apăr. Dar nu mă apăr. N-ai de ce să o faci. Nu asta mă intriga oarecum. Asta e tot. Doar știi că ești curios. În fond, de ce n-am face așa ceva? Firește, dar de ce să nu spui nimic? Pentru că nu merită. Nu e adevărat. Eu n-am văzut niciodată utilitatea de a spune astfel de lucruri. N-am văzut. E extraordinar, totuși. Seara ai fi putut spune. Azi după amiază am fost la cinema. Nu. Să știi, sunt lucruri pe care nu le faci la începutul unei iubiri. Atunci când începi să le faci, e mai bine să nu spui. Ai fi rău înțeles. Sau... Rău înțeles? Da, să știi că sunt unele femei care plâng după amiaza pentru că dragostea îl încezește. Eu mă duc la cinema. E ora 2. Ce o să cred? Ce număr? 28. Să duc imediat cheia. Poftim. De ce nu iei? Mâine vei fi foarte obosită. La ce oră vine? Nu știu exact. Înainte de 9. La revedere. La revedere. Am uitat cheia. Poftim. Ce s-a întâmplat atunci pe peronul gării? Pe peronul gării am vrut să te ucid. Așteptam să cobor din tren și să te omor. Da. De ce n-ai făcut-o? Nu mai știu. Minți. Ce facem cu mobilele? Nimic. Nimic. Nu spune nimic. Da. Adevărat. Ai vrut să se întâmple așa sau totul se datorește hazardului? Nu mi-ai pus întrebarea asta. Da. N-am vrut. Și erai disperată? Noutatea a înlăturat disperarea. Într-o duminică după amiază lipseai de casă. Nu știu unde erai. M-am plimbat prin oraș și am întâlnit o fată, o străină în trecere. Ne-am dus la hotel. A fost minunat. Nu iubeam pe această tânără fată. N-am mai revăzut-o niciodată. A fost minunat. Simplu. Și era necesar? Nu. De ce? Era minunat, dar nu era necesar. Da. Te iubeam. Stai. Nu pleca încă. De ce? Mai ai să-mi pui și alte întrebări? Alo? Cine întreabă? Domnul Nole? Da, s-a înapoiat. Da, vă rog, așteptați o clipă, așteptați. Domnule Nole, sunteți acolo? Domnule Nole? Da, sunt aici. Vă rog, sunteți chemat. Alo? Dormeai? Da. Iartă-mă. Nu m-am putut reține să te chem. Nu știu pentru ce. Eram neliniștită. Ce-ai făcut? Am fost la cinema. Pe urmă am hoinărit și după ce m-am culcat. Sunt atât de penibile poveștile acestea de divorț. Eram neliniștită. Iartă-mă. Nu fi îngrijorată. E o prostie. Știi, Michel, ai fi putut să nu te prezinți. Sentința ți s-ar fi comunicat. Ar fi fost același lucru. Asta se numește sentință în lipsă. E același lucru. Mă
M-auzi? Da. Nu vreau să te plictisesc, Michel, dar mi-a trecut prin minte o idee cu o forță teribilă și de aceea ți-am telefonat. Ca să te întreb pentru ce te-ai dus. Spune-mi ceva. Spune-mi ceva, altfel n-am să pot dormi restul nopții. Michel. Michel. Ca să o revăd. Știam. Și? Nimic. Nimic. Ești sigur? Da. Du-te de te culcă. Nu te mai îngrijora. Ești sigur, absolut sigur? Da. Fii totuși mâine dimineață. Bineînțeles. Pe mâine. Noapte bună. Mi-ai cerut să-ți spun dacă mai am de pus întrebări. Da. Nu suportam plecările, însingurările tale. Mi se părea o trădare, înțelegi? Da. Valerin vorbea despre după amiezile și nopțile târzii pe care le petreceai la șantier. Eu credeam că minte, că sunteți înțeleși. Nu ți se părea nedrept din partea mea că-ți pretindeam să mă aștepți mereu la nesfârșit? Nu, nedrept. Nu. Atunci cum? Ceva deosebit. La început mai greu, apoi din ce în ce mai ușor, explicabil. Știi, nici acum nu suport ideea că tu n-ai fi vrut să renunți la acel mod de viață. Înțelegi? Da. Alo, cu cine? Doamna Roș? Dar așteptați o clipă. Așteptați. Domnule Nole, doamna Roș chemată urgent. Da, e aici. Du-te, ești chemată la telefon. Doamna Roș, vreți să vorbiți de aici sau din cabină? De aici. Poftiți. Alo? Anita? Da. Iartă-mă, eram neliniștit. O spaimă idiotă. Dar unde ești? Pe drum, într-un hotel sinistru, dar mai am aproape 100 de kilometri de făcut și nu o să te trezesc. Nu te neliniști. Anita? Da, nu mă neliniștesc deloc. Anita, te iubesc. Nu pot dormi, sunt atât de fericit că s-a terminat povestea asta cu divorțul. Tu nu poți să știi. Jacques? Ce este? Vino. Pornesc imediat. Mai stai puțin, nu pleca încă. Înainte de a sosi celălalt bărbat, mai avem încă puțin timp. Un ceas. Ascultă, nu vrei să-mi spui tot ce s-a întâmplat? Tot. Vrei să-ți povestesc fericirea alături de celălalt? Da, oricât ar fi de groaznic. Uite, nu merită osteneala să fim împreună. Dar să fim împreună sau să fim despărțiți de aici înainte, nu merită osteneala să-i facem să sufere. Nu pleca în nord. Rămâi aici. Nu pleca. Sau voi veni să trăiesc unde vei fi și tu. Mă auzi? Puțin îmi pasă de ocupația mea. Voi merge în oraș unde vei fi și tu. Voi fi acolo ca să vă otrăvesc până ce... Va reîncepe infernul. Puțin îmi pasă de infern. Și ție de asemenea. Nici chiar tu nu te închisești deloc. Rămâi aici. Rămâi aici să ne putem cel puțin întâlni chiar din întâmplare. Să nu fie cu totul imposibil. Altfel nu voi putea suporta. Îți voi da întâlniri departe, în provincii. Nimeni nu va ști niciodată. Nu. Nu să vrei să o faci cu tot din adinsul, asta nu. Așa cum spuneai înainte, da. Dacă trebuie să ne reîntâlnim, asta să fie din întâmplare, așa cum a fost și cu ei, cu fata aceea tânără.
Și vom vedea cum aranjează hazardul lucrurile. Nu, să știi că altfel nu, niciodată. Nu, niciodată altfel decât din întâmplare. Adică să aruncăm totul în aer din cauza acelui voiaș la Paris? Atunci când tu reveneai... Trebuie să vină el. Nu te pot părăsi. Noi suntem despărțiți. Nu, știi că niciodată altfel decât din întâmplare. Dacă murim? Da, chiar și în cazul acesta. Dar nu înțeleg ce se întâmplă. Sfârșitul și începutul amestecate. Ce mijloc să folosim pentru ca tu și eu, legenda aceasta, să iasă din umbră? Există această soluție. Să nu faci nimic. Să inventezi asta. Întâmplarea. Să lași dragostea să crească în umbră, în taină. Da. Ca niște oameni care nu se pot întâlni prin forța împrejurărilor. Da. Uite-te acum la mine. Sunt singura femeie care de azi încolo îți este interzisă. Soția mea. Ne vom revedea? Nu știu. Dar dacă vreodată lucrul acesta se va întâmpla... Nu știu. Ce se întâmplă? Când? Acum. Începutul sau sfârșitul? Cine știe? Du-te afară și așteaptă pe bărbatul care vine. Da. Maria nu face nicio mișcare. Stătea acum în fața mea mai frumoasă ca niciodată și mă privea. Cât am rămas așa în picioare, nemișcați. O clipă, un ceas, o veșnicie. Nu știu. Nu puteam să-mi dau seama. Deodată am înțeles că totul e zadarnic, că nici eu, nici ea nu mai putem reveni înapoi fără să provocăm încă o dată suferință și disperare. Am luat atunci de braț și am dus-o până la ușă. Ea a șovăit o clipă, apoi a ieșit. Iar eu am rămas nemișcat în fața ușii, privind-o mereu până ce a venit mașina să o ia. Apoi mașina a plecat. Atunci am ieșit și eu afară și am privit îndelung lumina roșie care fugea. Până ce n-a mai fost decât un mic punct roșu. Apoi nimic. Nimic altceva decât întunericul orașului. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour, comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour et qui n'en revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des passants endormis dans mes bras que je n'aimerais jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va. Je me sentirais perdu.
j'aurais besoin de toi. Ați ascultat La Muzica de Marguerite Duras, traducere și adaptare radiofonică de Paul B. Marian. Distribuția a fost următoarea: ea, Gina Patrichi; el, George Constantin; bătrâna, Elena Sereda; fata, Magdalena Cernat; bărbatul, Gheorghe Pufulete; regia de studio, Crânguța Manea; regia muzicală, Nicolae Neagoe; regia tehnică, inginer Andrei Sireteanu; regia artistică, Olimpia Arghir.